puternic războinic care a existat vreodată. Nu există niciun războinic de pe planete care să-l poată opri, doar pe Bruce, unul care poate distruge. Și este fiul și cel mai puternic dintre toate universurile și galaxiile, cel mai înalt Dumnezeu, dar nimeni nu poate distruge. Bruce, Bruce războinicul, războinic intergalactic. Bruce, distrugătorul planetelor malefice și distruge, cel mai puternic războinic din toate galaxiile și din toate dimensiunile. Este Bruce, Bruce, este Bruce.